Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte să începem, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea la nivel de potențial ce ne spune energia pentru această perioadă și vă rog să luați de aici informațiile care rezonează cu voi și să luați de asemenea în considerare faptul că aceste informații au caracter informativ. Vorbesc despre energia generală, colectivă, nu despre fiecare hartă astrologică în parte. Vă mulțumesc pentru vizionare, încep prin a descrie în prima parte tranzitele astrologice și apoi vedem ce ne spune energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Cu multă bucurie pentru că, uite, am reușit să vin alături de voi, m-am încurcat în zile. Marți și miercuri sunt destul de ocupată și s-ar putea să nu reușesc să postez nicio emisiune, însă cu puțin noroc, ca și astăzi, poate reușesc măcar una-două zodii să încarc pe YouTube ca să ne bucure tuturor sufletul. Să vedem așadar despre ce este vorba în această săptămână și care este energia colectivă. Putem să ne gândim la această săptămână ca la momentul acela în care ne apucă, știți cum se spune popular, astenia de primăvară, pentru că este una dintre cele mai emoționant relaționale săptămâni ale primăverii. Energetic vorbind, perioada este construită în jurul a două axe energetice majore, și anume luna plină din balanță, care are loc marți, și aspectul tensionat, care se va produce între Venus și Pluton spre sfârșit de săptămână, un aspect de quadratură. Acestea sunt energii clare, vizibile, care pot tensiona, care pot transforma tot ceea ce ține de relații, de valori, dar și de parteneriate. Luna plină din balanță este un moment de recoltă în relații. Ceea ce a fost construit până acum pe zona de relații devine foarte vizibil, atât ceea ce este bun, frumos și echilibrat, cât și ceea ce nu prea funcționează, nu este onest sau este dezechilibrat. Balanța ca arhetip este un semn care nu tolerează nedreptatea pe termen lung, iar această lună plină aduce la suprafață tot ceea ce fiecare dintre noi a băgat sub preș. Conversații evitate, cerințe nespuse, compromisuri, poate prea costisitoare. Orice lună plină vine ca un moment de recoltă și în acest context nu vorbim despre o energie dramatică, este mai degrabă o perioadă cu foarte multă claritate pe care, în mod evident, o vor simți mai mult semnele cardinale, respectiv Berbecul, Racul, Balanța și Capricornul. Mai frontal, mai direct, să spunem așa. Venus, în aspect tensionat cu Pluton, de quadratură, începând de joi, poate intensifica fix această temă. Venus este zeița iubirii, iar Pluton este planeta sau arhetipul care transformă. Însă transformarea vine după distrugere. Dacă această lună plină scoate la suprafață dezechilibrele, atunci aspectul dintre Venus și Pluton le aduce sub lumina cea mai crudă, unde au existat dinamici de putere în relații, atașamente bazate pe frici, valori în conflict cu realitatea sau poate chiar pe partea financiară. Și nu este o energie ușoară de dus, este o energie care poate elibera pentru cine are curajul să accepte ceea ce a fost dezechilibrat. Cu cât ești mai autentic, cu atât mai ușor treci peste această perioadă. În contrast cu această energie de tip pasărea Phoenix, avem un aspect benefic care se formează între Mercur și Jupiter, tot în aceeași perioadă cu quadratura dintre Venus și Pluton, și sigur că este o veste bună, poate fi o conversație benefică, poate fi o idee care vine din intuiție și are potențial real. Într-o săptămână cu tensiune pe relații, această întâmplare, acest eveniment, acest dialog dintre Mercur și Jupiter este ca un dar, ca o fereastră de comunicare caldă și inspirată sau ca un scut de protecție. Este ca și când am fi alergați de personajul negativ dintr-o poveste și dintr-o dată apare zâna bună, fix așa. La nivel mondial și geopolitic, această lună plină din balanță activează ceva subiecte legate de justiție, de echilibru internațional, acorduri și negocieri. Putem avea surprize, diplomația este sub presiune, pot apărea dezvăluiri în relațiile de putere sau în alianțe.
sau dezvăluirea, revelarea unor dinamici de putere ascunse în instituții și în corporații, sau să fiți atenți aceia dintre voi care aveți investiții făcute, mai ales în bursă, pentru că s-ar putea să apară surprize. Spre sfârșit de săptămână, în weekend, avem un aspect tensionat între Soare și Jupiter, care poate aduce declarații exagerate sau poate mișcări politice cu miraj de grandoare. Cineva să aibă chef nebun de spectacol, să facă show. În concluzie, săptămâna este concentrată în mod deosebit pe zona de relații, dar și pe partea financiară. Este concentrată pe adevărul real, pe a scoate mizeria de sub preș, este concentrată pe zona parteneriatelor și pe curajul nostru de a vedea ce se întâmplă cu adevărat în viețile noastre. Potențialul nu este unul dramatic, potențialul este unul corect și just, de reechilibrare, de recalibrare, să spunem. Interesantă perioada. Totul se corelează în această lume cu banii. Și este o informație pe care, uite, am simțit să o spun așa de nicăieri, pentru că intră Venus în zodia ei de domiciliu, în una dintre zodiile de domiciliu, de semnele de domiciliu. Totul este despre bani. Să vedem ce ne spune energia și prin oracol. Cineva încearcă să se interpună între tine și un prieten sau între tine și ceea ce îți dorești tu. Acest aspect este exact quadratura dintre Venus din Taur și Pluton din Vărsător, pentru că Venus a intrat în Taur. O dinamică foarte interesantă de tip saturnian. Dacă vrei ceva, poți obține prin muncă și prin a dovedi că ești apt pentru acel lucru, că ceva din ceea ce tu îți dorești merită, care este valoarea și ce ești dispus să faci pentru asta. Și aici vorbim sigur că da, despre relații, despre tot ceea ce are legătură și context cu viața omului. Avem un crin, iubire spirituală, pădurea, lucruri care sunt destul de neclare, păunul, mândrie și da, poate fi și prejudecată, având în vedere că l-avem pe Mercur în aspect cu Jupiter, adică cineva să încerce fix precum păunul să își arate puterea, relațiile cu energia masculină sau să fim atenți în această perioadă fix la energia masculină din noi. Ori dacă aveți ceva interacțiuni cu energie masculină în această perioadă, ori este vorba strict despre acțiune, despre cauză și efect și despre faptul că orice acțiune are o consecință. Tot ceea ce facem are o consecință și tot ceea ce gândim, tot ceea ce spunem, tot ceea ce simțim se duce în eter, doar metaforic vorbind. Rămâne înregistrat în câmpul de informații și la un moment dat este mult spus se întoarce împotriva noastră, dar cu siguranță ne va oglindi sau ni se va oglindi ceea ce am spus, ceea ce am simțit. Să vedem pe zona de relații, planul material și emoțional. Cum se leagă mesajul oracolului de cel al tarotului. Nu vedem pădurea de copaci. Știți cum este asta la nivel geopolitic? Cine este numărul 1? Sau la nivel mondial, cine este puterea supremă în această lume? Și vom vedea discuții, vom vedea situații care cu siguranță ne vor afecta inclusiv pe noi, sau să fim foarte vigilenți în această perioadă, să vedem ce se poate întâmpla, pentru că există o tendință extrem de masculină. Uite, pentru că oamenii s-au îndepărtat de esența lor divină și de beatitudine, de liniște, de starea aceea de mulțumire, să fie, să existe și să vadă frumosul și poate să se declanșeze ceva luptă pentru putere sau pot apărea scântei în simple conversații, dar nu în urma conversațiilor avute acum, ci conversații cu istoric.
Să vedem ce avem pe zona de relații. Cavalerul de bâte, pajul de bâte, 8 de bâte și regina de cupe. Foarte frumos. Să îngropăm securea războiului. Uite, în unele cazuri, între voi și persoana iubită sau între voi și ceea ce vă doriți, apare foarte multă acțiune sau un grad de ocupare la nivel profesional mai mare ca de obicei. Adică s-ar putea să aveți mai mult de lucru în această perioadă sau să fie inclusiv o deplasare sau să fie inclusiv chestiuni neprevăzute care se pot interpune între voi și liniștea familiei voastre. În unele cazuri, aceste deplasări sau aceste discuții pot fi evitate atunci când integrăm în viețile noastre energia feminină. Avem foarte multă energie masculină în această perioadă, tocmai pentru că se produce și luna plină pe axa berbec-balanță. Iată că în această perioadă lucrurile pot fi negociate prin energia cărților de tarot. Mesajul este: prin intenție, tu poți face tot ceea ce vrei, dar atâta timp cât îi este bine și celuilalt. Puteți avea interacțiuni în această perioadă cu oamenii dragi vouă, prin care să vă reamintiți constant și voi vouă și vă, dar și lor, că dacă acțiunile lor le fac bine doar lor și vouă nu, atunci este dezechilibru. Sau dacă acțiunile voastre rănesc oamenii din jurul vostru, atunci și acest aspect este un dezechilibru. În altă ordine de idei, în unele cazuri pot apărea niște surprize din foarte multă pasiune, nerăbdare și dorința de a se uni, să spunem așa, de uniune. Pot apărea vizite, idei despre întâlniri pasionale sau idei despre a merge undeva, însă trebuie să luați în calcul și rutina și angajamentele. În alte cazuri s-ar putea să descoperiți niște lucruri, să se clarifice acum niște lucruri, pentru că este o săptămână a adevărului, acolo unde cineva nega sau își nega sentimentele, acum le poate transmite cu claritate și sinceritate, sau în acele cazuri unde aveați bănuieli despre persoanele îndrăgite de voi că ar avea alte preferințe amoroase decât relația cu voi înșivă, se poate descoperi, adevărul poate ieși la suprafață. Hai să vedem. Mai poate fi și ceva legat de copilărie sau de ai voștri copii și de echilibru din acea dinamică, pentru că Jupiter este în rac, racul reprezintă siguranța emoțională și familia, implicarea energiei masculine în relația cu ai voștri copii. Fie a taților, fie să faceți niște lucruri pentru ai voștri copii, pentru că este nevoie. După caz, sunt fel și fel de situații. Sau în alte cazuri, să nu minimizați dorințele copiilor voștri sau comunicarea cu aceștia doar pentru că le sunteți părinți. Sunt fel și fel de situații, adică etalările mie întotdeauna mi șoptesc și mi vorbesc în straturi și tocmai de aceea vă spun tot ceea ce văd. O perioadă de planificare, uite, în urma evenimentelor astrologice, în urma tranzitelor și a energiei din această săptămână la nivel colectiv, se deschide o poartă, se deschide o oportunitate de planificare pentru a putea lua decizii care să schimbe dinamica actuală în cazul în care acolo există un dezechilibru. Apoi avem 8 de monede, singura cale prin care se pot rezolva provocările din dezechilibrul actual creat, în cazul în care există, desigur, este următorul. Fiecare să contribuie în mod egal, să-și facă partea care îi revine, exact așa. Unii dintre voi lucrați prea mult în unele cazuri, iar partenerii voștri mai mult se plimbă. Unul dintre voi este mai responsabil, iar
Celălalt, mai visător, nu înțelege bine realitatea și, mai mult decât atât, dacă îi și spuneți, îi declanșați o doză de furie puerilă. Dar într-o notă foarte optimistă, pe zona de relații, săptămâna aduce discuții, aduce metode sau căi de comunicare, căi de negociere, prin care toată lumea să își ia un angajament pentru a putea fi mai bine. Pot fi inclusiv niște rezervări de bilete de avion, niște planificări de călătorie sau pot fi niște decizii în legătură cu banii din cuplu, banii fiecăruia dintre voi, locul de muncă, lucruri care pot duce către acțiuni conștiente, către a nu mai pierde timpul, pentru că acum vedem cu mai multă claritate, mai ales după perioada de Mercur retrograd, către ce ne îndreptăm și ce avem de făcut. La nivel de plan material, 7 de cupe, justiția, magicianul și regele de cupe. Și avem regele și regina de cupe. În asentimentul tău, sunt în asentimentul tău. Aici se clarifică o discuție, aici se pot negocia niște lucruri, unde au existat dezechilibre, unde au discutat oamenii, dar nu s-au înțeles, unde au existat niște diferențe de opinie. Acum se poate ajunge la același consens, toată lumea poate stabili ceea ce urmează să fie implementat, toată lumea poate agrea următorii pași într-o notă foarte optimistă, pentru că avem energie masculină, dar este o energie masculină empatică. Este și o săptămână bună pentru empatie. În urma evenimentului de lună plină din Balanță, lucrurile se pot clarifica sau trebuie luate niște hotărâri înțelepte, nu ceea ce ne dorim, ci ceea ce ne este benefic, să facem ceea ce trebuie. Avem lumea, o încheiere de capitol și o situație care se schimbă, chiar dacă ne displace ceva anume, este totuși o perioadă în care putem acționa fără furie, doar pentru că trebuie și pentru că este și benefic așa. Și 10 de monede. Pentru a avea succes, este nevoie de consecvență și de perseverență. Poate fi și o săptămână în care reușiți să obțineți ori niște bunuri materiale, ori niște răspunsuri care vă sunt benefice, ori se clarifică niște situații la locul vostru de muncă sau la voi în familie. Vin banii. Pe zona planului emoțional, 2 de bâte din nou, incredibil, asul de spade, asul de cupe și 9 de spade. A fost o perioadă tulburătoare în care oamenii una spuneau și alta făceau și vă pot confirma că acest Mercur retrograd a fost copleșitor pentru toată lumea. Uite că acum, în urma unui stres teribil sau în urma unei perioade confuze, în care poate programul v-a fost în permanență schimbat sau dat peste cap, o perioadă în care voiați să faceți anumite lucruri, dar nu s-a putut, lucrurile încep să se cristalizeze din aproape în aproape și vi se poate alinia cu o mai mare ușurință intenția cu emoția, tocmai pentru că în curând ne va susține și Marte care intră în berbec și se aliniază și gândirea cu acțiunea. Ce ne dorim se poate implementa prin a face pași mici, din aproape în aproape, ajungem unde ne dorim, dar nu prin nerăbdare. Pentru alții dintre voi este un ultimatum sau trebuie să luați o hotărâre, da sau nu, exact așa. Da sau nu, pentru că se scurge timpul și ulterior nu veți mai avea această fereastră să obțineți un răspuns sau să-l cereți sau să-l oferiți voi. Regina de cupe. După pofta inimii, este și o perioadă extrem de intuitivă, mai ales când se formează aspectul dintre Mercur și Jupiter. Așa cum am spus, este o zână bună, uite că am invocat-o, zâna bună care ne ajută să ne calmăm și să ne liniștim, sau este momentul în care să facem alegeri. Ce ne dorim?
unde nu funcționează, unde există prea multe compromisuri sau unde fac prea mult și primesc prea puțin la schimb. Acolo unde nu se primește în mod egal sau direct proporțional cu ceea ce este oferit, se produce un dezechilibru energetic până la nivel de energie vitală. Asul de cupe, tot răul spre bine, se derulează lucrurile frumos astfel încât să se umple sufletul de bucurie, să se umple cupa iubirii, să fiți primiți, auziți, să se poată recupera ceva și la nivel de sănătate, dar și în urma planificării, alegerea cumva sunteți voi. Ori voi trebuie să vă alegeți pe voi și să încetiniți puțin ritmul în funcție de ceea ce faceți zilnic, ori cineva va alege pe voi, ori este un moment în care simțiți realmente că efortul vostru este recompensat pe măsură. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, se caută adevărul, se caută sensul. Dorințe care pot fi îndeplinite, un broscoi care se poate transforma în prinț. Asta metaforic vorbind. Poți transforma provocarea sau durerea în iubire pură. Depinde cum te uiți la problemă. Poți scăpa, se pot dizolva niște provocări în urma unor acțiuni, în urma unor gânduri, în urma unor emoții pe care le resimți sau în urma unei intenții. Binecuvântări și voie bună, o perioadă în care te poți relaxa. Atenție că există în jurul vostru, uite, cineva care se interpune între ceea ce vă doriți voi și ceea ce puteți avea. Și aici vorbim și de situații de trio amoros, vorbim și despre bârfă, vorbim și despre faptul că cineva își asume creditul pentru munca voastră, vorbim și despre faptul că poate nu aveți timp să faceți ceea ce vă doriți pentru că aveți prea multe responsabilități pe care le puteți delega și partenerilor de viață. Venus, un prieten și voie bună. Vă poate ajuta cineva să rezolvați niște lucruri, se poate rezolva ceva din perspectivă financiară sau dacă nu este și respect în relația pe care o aveți, atunci cumva este un compromis nejustificat. Pentru alții dintre voi este o conversație plăcută, un proiect, o idee care vine din direcția unui prieten. Sau poate descoperiți acum că vreun prieten va cauza provocări și asta se poate. Un cadou, este o vizită sau este o deplasare, este un drum pe care îl faceți sau este o inițiativă care vă poate aduce în curând rezultatul dorit. Un drum, o declarație, un gând al cuiva. Se gândește cineva la voi. Avem semnul Capricornului. Am spus că este și Capricornul influențat de această și o cruce. Crucea cardinală despre care vorbeam, Capricornul, Racul, Berbecul și Balanța. Să fiți atenți în această perioadă, marți, joi, să nu izbucniți nervos, pentru că sunt tranzite care ne influențează și nu ne dăm seama și sunt senzații trecătoare sau poate în unele cazuri sunt fix momentele cheie de care avem nevoie pentru a face un pas înainte. Avem numărul 3, Împărăteasa, pe Venus în Taur, schimbări la nivel financiar, de la centru, din centru, trebuie mers în centrul problemei, în esența problemei, în cazul în care aveți, pentru a avea triumf. Operațiunea triumf. Se dezlănțuie niște evenimente, sunt niște operațiuni, cine știe, militare, de la bază, de la centru. Unde-i centru? Păi în America, care au impact financiar. Of, ce vremuri trăim! Și toate acestea, să știți că au legătură, așa cum am spus, și cu partea financiară, dar și cu istoria modificată și știu că nu o să înțelegeți. Eu pot să spun aici vrute și nevrute, fiecare o să meargă pe placa deja instalată. Un final,
un final, totul sau nimic. Pot apărea și situații destul de complicate în această perioadă pe zona de relații, unde oamenii să ajungă la separare sau încheieri de parteneriate, rupere de alianțe, mai poate fi ultimatumuri fel și fel. Însă să știți că nu este neapărat finalul, pentru că nu suntem într-o etapă în care totul s-a decis. Suntem într-o etapă de analiză și de pregătire. Se pregătește ceva. Exact așa. Eu vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o săptămână minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să nu uitați, s-ar putea ca marți și miercuri să-mi fie mai greu să încarc clipurile, însă dacă reușesc, bucuria va fi și a mea, la fel de mare ca și a voastră. Să ne auzim cu bine. Pa, pa!